Haideți să vă povestesc ce dietă am eu în sesiune sau în perioadele în care am de susținut un randament crescut la job. Ei bine, alegem prânzuri foarte simple din punct de vedere nutrițional, adică cu doar 2 macronutrienți, proteine și legume. Asta înseamnă fără sosuri, fără ingrediente combinate, cum e în cazul shawarma sau în cazul pizzei, fără prânzeturi procesate, combinate cu proteine. Ideea din spatele acestei strategii este foarte simplă. Cu cât digestia este mai ușoară, cu atât avem mai multă energie pentru activitatea mentală. Programez carbohidrații simpli de gen orez, paste, cartofi pentru cină și fac asta deoarece carbohidrații simpli cauzează o creștere a nivelului de zahăr din sânge urmată de o scădere bruscă. Această fluctuație creează o senzație de oboseală, de somnolență, ceea ce eu încerc să evit atunci când am nevoie de activitate cognitivă maximă. Regula de aur la snack-uri este una foarte simplă. Încercăm tot posibilul să evităm spike-urile de insulină și asta deoarece cu cât este mai constant nivelul de zahăr din sânge, cu atât funcționează mai bine creierul. Deci, dacă simțiți nevoia de un snack sau de ceva dulce și un simplu fruct nu vă satisface, atunci puteți opta pentru câteva pătărțele de ciocolată neagră, alături de câteva nuci sau migdale. Nucile sunt foarte sănătoase deoarece conțin grăsimi importante de tip omega-3 care sunt benefice pentru activitatea cerebrală. Totodată, grăsimile sănătoase din nuci încetinesc absorbția zahărului în sânge. În încheiere, îmi amintesc, mens sana in corpore sano, minte sănătoasă în corp sănătos și încerc să nu mă stresez.